Hai să facem pancakes cu discardul de la Scumpica. Asta e ce am scos aseară de la ea. Și mi-a rămas destul de mult, așa că astăzi e momentul să facem niște pancakes pentru micul dejun. Pentru început o să pun 360 de grame de lapte. Am doar 260 de grame de lapte rămas în casă, așa că restul o să fie cottage cheese. Trebuie să plec la magazin pentru că am început rețeta și mi-am dat seama că nu am nici ouă în casă și nici destulă făină pentru rețetă. M-am întors de la magazin pentru că nu am avut ouă. Bye! M-am întors de la magazin și acum mai departe punem un ou și trebuie 240 de grame de discard. Nu mi-ajunge discardul ce l-am pregătit ieri, așa că trebuie să o scoatem pe Scumpica. Nu, cred că mi-a dat eroare cântarul și în loc de 240 am pus 270. Urmează 30 de grame de ulei de cocos. Cred că o să mească foarte multe. Trebuia să fac jumătate din rețetă. Vin cam 5 grame de esență de vanilie și 40 de grame de miere. Acum vin ingredientele tari și o să începem cu făina. Trebuie teoretic 250 de grame. Practic o să pun, cred că numai vreo 200 de grame și o să pun încă vreo 2 linguri de semințe de in măcinate. Așa arată până acum. Și avem nevoie de 16 grame de praf de copt și 5 grame de bicarbonat de sodiu. Punem și puțină scorțișoară pentru gust. Am scăpat prea multă. Și aluatul nostru e gata. Am încălzit tigaia asta înainte și acum o să punem puțin aluat ca să formăm clătitele. Tigaia asta o am din primul an de facultate. A fost cadou de la acum soțul meu, atunci era doar logodnicul meu. Și e unul dintre lucrurile mele preferate din bucătărie. Așa arată la final. Nu sunt cele mai arătoase, dar la gust sunt super bune și o să le mâncăm cu lapte condensat. Ăsta e unul dintre lucrurile mele preferate din Ucraina. E un lapte condensat atât de bun și merge perfect cu pancakes. Turnăm un pic pe deasupra. Și gustăm. Vai, cât de bun. Și atât a fost pentru astăzi. Bye bye!